De oriunde ar veni iubirea, din pământ sau din ceruri, te va conduce mereu la cel mult iubit. Orice aș spune pentru a defini sau descrie iubirea, atunci când ajung la adevărata iubire, mi-e rușine de cuvintele spuse. Explicarea cuvintelor poate face lucrurile mai clare, dar iubirea fără explicații este și mai clară. Creionul se grăbește să scrie gândurile, dar când ajunge la iubire, se rupe. Numai iubirea însăși se poate revela. Numai iubirea însăși poate explica destinul tuturor îndrăgostiților. Dovada soarelui este soarele însuși. Dacă vrei dovezi, nu întoarce capul. Iubirea mea îmi amintește. Privește-mă și ascultă-mă. Sunt aici doar pentru aceasta. Sunt luna ta și strălucirea lunii. Sunt grădina ta cu flori și totodată apa ta. Am străbătut acest drum plină de dorință, fără haine, fără să am nimic. Aș vrea să râzi, să-ți alung supărările, să te iubesc, să te hrănesc. O, dulce suferință, te voi liniști și te voi vindeca, îți voi aduce trandafiri. Și eu am fost acoperită cu spini odată. Inima ta poate avea 100 de lacăte. Nu te speria. Caută în iubire. Iubirea îți va deschide inima. Prin iubire, ceea ce este amar devine dulce. Prin iubire, cuprul este transformat în aur. Prin iubire, agonia este balsam vindecător. Prin iubire, mărăcinii devin trandafiri. Prin iubire, eșafodul se transformă în tron. Prin iubire, neșansa aduce împliniri. Prin iubire, închisoarea devine o grădină cu flori. Prin iubire, demonul devine înger. Prin iubire, pietrele se topesc ca untul. Prin iubire, tristețea dispare în încântare. Prin iubire, criminalii devin slujitorii lui Dumnezeu. Prin iubire, lei ajung inofensivi ca miei. Prin iubire, suferința dispare. Prin iubire, morții sunt înviați. Prin iubire, împăratul devine sclav. Prin
iubire. Dacă ți-ai făcut iluzii despre rai, renunță la ele. Sufletul doar auzi ceva despre iubire și a venit pe pământ. 100 de lucruri dacă ar auzi despre rai, tot nu s-ar întoarce. Căci aici pe pământ descoperă sufletul realitatea iubirii. Cu siguranță, în religia iubirii nu există credincioși și necredincioși. Iubirea îi cuprinde pe toți. Cel mai frumos lucru în iubire, cel mai sfânt mister, suntem intim uniți deasupra oricărei credințe. Privindu-mi viața, văd că numai iubirea a fost singura mea prietenă. Din adâncul meu sufletul strigă, nu aștepta, abandonează-te de dragul iubirii. Spune nopții, ziua noastră nu are moarte. Religia noastră nu are altă lege decât iubire. Iubirea este oceanul fără țărmuri și ne-am scufundat în el fără să spunem un cuvânt. Rege, sfânt, hoț, nebun, iubirea ne-a luat pe toți și ne-a dus spre Dumnezeu pe căi secrete. Cum aș fi putut ghici că Dumnezeu ne dorește și El pe noi? Numai iubirea poate explica, trăi și înțelege iubirea. Privește în jurul tău și dacă vezi fericire, aceasta este numai datorită iubirii. Dacă bucuria ar putea vorbi, iată ce ar spune. Iubirea mi-a dat viață. La fel este și cu mine. Singura mamă pe care o cunosc este iubirea. De mult, la începutul timpurilor, iubirea mi-a dat viață. Mii de binecuvântări pentru adevărata mea mamă. Îndrăgostiții nu trăiesc pe pământ. Ei sunt pe un nemărginit ocean, fără început și fără sfârșit. Iubirea este singura constantă în univers. Iubirea este din infinit și va fi eternă. A iubi înseamnă să ajungi la Dumnezeu. Niciodată în pieptul unui îndrăgostit nu va fi tristețe. Niciodată roba unui îndrăgostit nu va fi atinsă de muritori. Niciodată corpul unui îndrăgostit nu va fi îngropat în pământ. Căci a iubi înseamnă să ajungi la Dumnezeu. În clipa în care am auzit o poveste de iubire, am început să te caut, fără să știu că eram ca un orb.
Drăgostiții nu se întâlnesc nicăieri. Ei sunt unul în altul din totdeauna. Religia iubirii nu are loc. Îl are doar pe Dumnezeu. Nu-ți mai dori cele două lumi. Templul inimii îl conține numai pe El.